taci din gură. Dacă ne vede bine, dacă nu, nu. Tu dai drumul jos cu... Hai, hai, stai drept, stai ca lumea. Stai ca lumea, băi! Stai pe loc, ți-a spus. Hai, luați-o, dumneavoastră veriți-vă de program, că noi... Gata, hai, dai drumul, Răzvan, nu? Te las aici dacă mă superi. Hai. Pe genunchii tăi, mâinile pe genunchi, Răzvan. Așa. Dă mâna lui domnul instructor, hai că noi suntem aici, am plecat, pa!